Bună ziua, doamnelor și domnilor! Am organizat secțiunea de vest a întâlnirii de 35 de ani de la Promoția 81 a Colegiului Nicolae Bălțescu. Așa, deci și am vrut să facem un mic filmuleț și să vă spunem câte ceva despre noi. În primul rând vrem să mulțumim colectivului de profesori pentru tot ceea ce au făcut pentru noi în decursul liceului, pentru tot ce ne-au învățat, pentru pasiunea și dedicația pe care au arătat-o și colegilor noștri le dorim numai bine. Da, felicitări grupului de organizatori pentru idee care este excepțională. Sper să rămână în continuare și să facem, și eu știu, să sărbătorim 40, 45, 55 și așa mai departe. Toate urările noastre de bine de aici, din Quebec, din Saint-Sauveur, unde suntem acum, ne-am adunat să sărbătorim în partea, secțiunea de vest, cum scrie aici, a Promoției 81, pentru că, din nefericire, cu toate că ne-a făcut plăcere, nu putem să participăm alături de voi. Da, încep și eu prin a repeta faptul că regret că n-am putut să ajungem să fim alături de voi. Ne-ar fi făcut foarte mare plăcere să fim în persoană acolo, dar sperăm că imaginile și vorbele noastre o să se adauge la atmosfera festivă care cred că va predomina. Nu v-am uitat, suntem întotdeauna împreună, ne amintim de voi și de profesori și de locurile care sunt acolo. Și eu, la rândul meu, țin să mulțumesc profesorilor și să-i asigur că tot ce au semănat în noi a rămas în continuare la fel de viu ca acum 35 la 39 de ani. Când a început în 77. Da. Și îmi exprim speranța și dorința că totuși la un moment dat să fim în stare să venim să fim acolo alături de voi. Da. Și eu am dorit foarte mult să particip anul ăsta. Din păcate au intervenit niște situații care mă fac să rămân aici, acasă, dar mă gândesc la toți colegii. Mi-ar fi făcut plăcere să ne întâlnim în persoană și să mai schimbăm din experiențele acumulate de-a lungul anilor. Nu ne rămâne decât să vă urăm toate cele bune întregi familiilor voastre, copiilor, părinților și să auzim de bine, sănătate în primul rând, că e mai bună decât toate. Și nepoților care au deja. Și nepoților, celor care au nepoți. Poate deja aveți nepoți. Da, sănătate pentru toată lumea, că asta e mai bună, că dacă avem sănătate, restul se rezolvă. Și ne exprimăm speranța că vom putea participa în anii viitori la alte reuniuni care sperăm să fie organizate. Foarte mândri făcând parte din această, zic, selectă organizație, făcând parte din cei care au absolvit această instituție de școală de renume, chiar aș putea spune mondial. Da. Toate cele bune. Bun, numai bine, sănătate. Și ne gândim, suntem alături de voi.